Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Da, Andreea Marina, dezvăluie rețeta pentru pâinea care nu îngrașă. Surprize! Surprize, surprize, surprize! Măi, are și o poză, să știi, arată ca un piure cu bule. De ce, mă, că arată foarte bine pâinea asta? Nu cred, serios. Ce aveți cu ea? Și lângă sunt niște chestii roz. Mie, eu am crezut inițial sunt niște treburi. Ăla cred că e ceva, un pate. Da, mie mi s-a părut inițial că este înghețată de zmeură. Așa e, roz, numai că este pusă lângă un castravete murat. Castravetele, eu am crezut că e cârnat. Mă rog, și atunci am zis că nu. Pâinica promisă de dietă e mai gălbioară pentru că e gătită cu ouă și e gata în doar 5 minute, scrie Andreea Marin. Evită făina tradițională. Deci, bă, fiți atenți. Pâine Andreea Marin. Este o variantă, zice ea, gustoasă de pâine făcută în casă atunci când vrei să ții o dietă fără făinoase și carbohidrați, fără pâine, pastoresc, cartofi. Eu. Luca ia pixul și scrie. Așa. Păi și cu ce o faci dacă nu o faci cu făină? Ai răbdare. Făină de migdale. Stai puțin. Din migdalele astea am auzit că e și lapte, se și mulge migdala. Faci și făină, că nu înțeleg. În făina de migdale se fac astea ce? Zi cele mai bune. De asemenea, macaron. Macaron? Da, niște de prăjituri. Păi nu-i, da. Nu-i tot făină? Niște ba da, pe asta zic, și îngrașă ca dracu. Nu e făină de cereale, e făină de semințe. Migdale sunt semințe. So what? Adică păi făina de migdale... O să-mi spui că și... Farul da. E tot făină. Cimentul e alb. Ce? Mă, nu pentru că e alb. Cimentul e gri. Mă rog. Ipsos. Așa. Făină de mig... Zice, făină de migdale. 65 de grame de făină de migdale. 3 linguri cu vârf. O găsești online sau la plafar. Bun. Okay. Bă, deci dacă am început să ne facem pâine din lucruri pe care le cumpărăm de la farmacia verde, că pe vremuri așa era. Deci plafarul era... Dai mă puțin. Zi mersi că ai schimbat migdala, ăsta, mazărea cu migdala. Da. Nu, da, laptele de migdale mi se pare ceva deplasat. Făina de migdale din care se fac macaron și știu alte dulciuri e în ordine. Știți că sunt unii oameni care întreabă pe net dacă se poate face chefir? Știi, cu ciuperca, care da. Papă lăptic. Dacă se poate face chefir din lapte de migdale. Și ai încercat? Nu. Să vezi dacă fuge din pahar ciuperca sau ceva. Să te găsești pe blat. Să te rezi pe ciupetă. Asta e precum câinii vegetariani. Da. Chefirul se face din lapte. Dacă se poate, cât mai gras. Dar din lapte de migdale se poate face? Da. Dar din apă cu var merge? O să găsești ciuperca pe parchet. Dacă o să descoperi că dacă lași ciuperca o săptămână, gen, să facă foamea cum ar veni, da. Și o bagi în lapte de migdale, este un chefir de mori. Și puțin dulce. Doar ciuperca o să fie mai slabă. Deci, 3 linguri de făină de migdale, 2 ouă întregi. Așa, da. Cu coajă. 2 linguri de unt topit. Da. O linguriță mică de praf de copt, sare după gust. Eu adaug, așa cum vedeți și în fotografia 2, diverse semințe și condimente. Chimion, ceapă uscată, praf de usturoi, semințe de in, susan, piper. Deci, practic, mamă, granola, ce mai găsești de... când cade din covrigi, mac, nu știu, pune la pâine. Dar a plecat din foarte puțină făină. Da, trei, asta, linguri, nu? Trei linguri, adică faci o, ce faci, o chiflă? Așa mi se pare. Că pâine. Maximum chiflă. Când vrei să iasă un desert fără zahăr în loc de pâine, deci asta e bună că poți să faci pâine, dar dacă înlocuiești sarea și condimentele de mai sus cu picături de ștevie pentru îndulcire, poți spune dacă vrei și puțină cacao sau mai bine pudră de roșcove și iese desert. Ai înțeles? Ai înțeles, Luca? Ce e desertul în viața ta? Și așa, se amestecă tot într-un vas mai înalt, de pildă un bol de sticlă, și îl bagi la microunde, cam 3 minute. Doar atât. Aluatul crește și se coace, dacă vrei poți să mai adaugi apoi 30 de secunde, depinde cât vrei să iasă de rumenită, mă, băiatule. Băi, eu aș încerca chestia asta și-s curios ce iese. Vrei să încercăm? E de încercat, da. O pâine făcută la microunde și asta tare. Niște semințe ai? Semințe găsim, că am mâncat, Luca, un covrig mai devreme, a rămas ceva de la... Ceapă uscată am eu, că pun la noodles. Da. Chimion am, praf de usturoi n-am, dar cred că merge și usturoi. Oare merge usturoiul mușdei? Nu, de prima oară aș încerca-o fără nimic. Adică fără doar... nimic? Oricum, măi, oricum nu are nimic. Cum să încerci fără adică nimic? Partea aia cu ouă, făină de migdale și... Da. Atât. Zice, este tare gustoasă. Și în dieta mea pot mânca dacă vreau și carne. Pește, fructe de mare, brânză, smântână. Un pe pâine. Dar nu vreau, adică nu. Se înțelege, pot să mănânc și normal, dar nu vreau. Compensă nu. Și a scris Andreea Marin pe pagina dânsei de Facebook. Andreea
mulțumim pentru această rețetă excepțională, îți ținem pumnii. Și zici că slăbim cu asta? Nu știu ce. Cu făină de migdale? Ceva se întâmplă sigur, dacă mănânci asta. Nu știm ce, dar ceva se întâmplă. Bine, ne bazăm pe atunci. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.